Ok, prieteni, bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Daniel Channel Lion Gamer. Așa. Casa este aproape gata. Da, puteți vedea aici sunt două paturi. Da, recunosc că am folosit puțin din creativ ca să pun pat albastru. Ok, vine aici, așa. Deci așa vine, de-abia să fac așa. Ok, da. Hai să... Ok. Mergem puțin la mina să facem rost de niște stone. Să mă duc direct așa în jos, ceea ce e tare. Așa, mergem în jos, pac, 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 pac. Gen, stai, fiindcă nu vreau cu așa, deci... Perfect. Stone, o să am nevoie de stone, de piatră, să pot să-mi fac un furnal de la... Ok, am să țin așa cam ceva timp. După aia o să fac altă casă cum arată la mine în casa reală. Ok. Stinge becul. Stinge becul. Vezi că am plecat. Ok, în sfârșit am rămas singur acasă. Pot să filmez liniștit. Deci da, hai să luăm niște stone. Nașpa că fix acum s-o nimeri să vină noaptea. Ok. Luăm stone. Atâta stone iau până când o să mi se termine târnăcopul de lemn. Pickaxe. Nu știu dacă am să încerc Minecraft și pe computer, fiindcă vă spun sincer, habar n-am cum se joacă Minecraft pe computer. Știu doar astea, cum se te duci în față, în spate, stânga și dreapta. A, S, W și D, parcă. Da. Atâta știu. Și ca să mănânci parcă pe spacebar. Pe bară. Asta e tot ce știu. De-abia am învățat să mă joc și pe telefon. Ok, dacă aș putea să... Dirt. Ok, cred că o să fie greu. O să... Ok, am revenit. Hai să dormim. Ok. Ok, am revenit din nou. Să mănânc un măr. Ok, am făcut rost de stone. 46 de bucăți. Perfect. Stai să-mi pun și eu crafting table undeva pe aici. Ok. Da, să mi-l pun aici. Băi, serios? What the fuck? Cum am pus eu alea. No, de-amar. Ok. O să-mi fac unul. O să-mi fac pac. Da, o să fac sabie, da, târnăcope, să pot să iau ironul și lopata nu trebuie. Nu. Niște scări. Poate câteva de... Gata, ok. What the fuck, cum stă, serios. Bine. O să fac gen niște chesturi aici. Așa. What the fuck, cum stă.
Așa și... Ok, e bine. Și da... Toți trebuiască să fac rost de nisip. Du-te în seamă. De fapt... Oare aici... A, uite acolo. Cu grijă, auci, auci, auci. Oh, ok. Stați aici, uite așa, ok. Chiar mereu m-am întrebat dacă există moduri pentru Minecraft să ai mod săbii, târnăcopi și de-astea făcute din nisip. What the fuck? Sau din dirt, din pământ. Băi, nisipul meu, așteaptă-mă. Am nevoie de nisip. Băi, fratelino! Băi, sis. Ok. Pe aripi nu dăm. What the fuck? What the fuck, man? Ok, să încerc aici să... What is this? Așa, frate. Iau pe aici, pe unde am și venit. Că pot să mă mai urc în pana aia. Ok. Țăranul e pe câmp. Țăranul e pe câmp. Nobul